Așa cum v-am promis, a sosit și clipea cea mare. Am făcut rost de toate componentele pentru build-ul acesta. O să fac un build cât am putut eu de mult de alb. Pentru că, placa de bază nu am găsit, n-am găsit o albă, dar am luat o placă de bază ce e ok pentru build-ul meu. Este un build micuț, nu foarte puternic, dar faci treabă cu el. O să fac treabă cu el. În build-ul acesta voi folosi o carcasă de la Dark Flash, DLM23 dacă nu mă înșel. Placa mea video de la Zotac 3060. Ventilatoarele, o să folosesc ventilatoarele mele vechi de la Lian al 120. Am aici odată două sub placa video. Unul în spate l-am montat deja, 3. Și cu două sus, 5 ventilatoare. Am deja montat o sursă de 850 de W. Am un SSD de la Samsung 870 Evo, dacă nu mă înșel, de 500 de GB pe care voi instala sistemul de operare. Am comandat o placă de bază Asus ROG Strix B560G Gaming Wi-Fi. Voi folosi procesorul acesta de la Intel, un i5 10400F. Eu zic că acest procesor va face treaba ok. Placa de bază suportă și procesor de generația 11. Procesor de generația 11 ca și NVMe suportă 4.0, PCI 4.0, dar eu voi folosi, v-am arătat, Samsung-ul acela de 2,5. Dar vreau să spun că are loc de upgrade liniștit și pe partea de procesor, de la generația 10 la 11 direct, ca și spațiu de stocare la fel. De la SSD 2,5 poți să sari la, dacă vrei să-i faci un upgrade la PCI 4.0, un NVMe. Ca și memorie am ales un kit de memorie de la Corsair Vengeance RGB Pro 2x16 la DDR4 la 3200. Și kitul acesta de extensii, ce îmi va oferi un look mai plăcut. Procesorul acesta îl voi răci cu acest cooler pe aer Arctic Freezer 34 eSport Duo. Este un cooler foarte drăguțel. Raport calitate-preț, eu zic că merită.
Gata, am terminat și build-ul ăsta. Am instalat Windows-ul, am activat profilul XMP. RAM-ii funcționează la capacitate maximă 3200 MHz. Mie îmi place cum a ieșit. Am instalat și aplicațiile pentru teste, am făcut niște teste, e super ok. Farmark, aplicațiile pentru lumini, IQE de la Corsair, L-Connect 2 de la Lian, Samsung Magician. Să fac niște teste frumos. Benchmark-uri. A ieșit ok, foarte ok zic eu. Îmi place foarte mult. Ce mă deranjează este mufa de 24 de pini, că este ciudățică așa, cu culorile la cabluri. În rest a ieșit super ok. Un sistem în genul ăsta așa îl cumperi cu ceva bănuți și nu beneficiezi de performanța aceasta. De exemplu, dacă ai cumpărat un sistem pre-build, nu o să ai parte de o placă de bază așa bună ca asta. Vei primi o placă de bază cu 2 sloturi de memorie, mai slăbuță, fără prea multe mufe din acela RGB, cu un cooler pentru procesor stock, ventilatoare de tot râsul, SSD M2 vei primi un Crucial sau mai știu eu ce low budget. Pe total eu zic că a ieșit super mișto. Pot seta luminile și la carcasă, și la ventilatoare, și la rami, cum vreau eu. Avem și la carcasă buton de lumini. Setăm luminile cum vrem. Vrem să setăm o tematică anume. Lasă așa pe alb. Și plus că mai are modurile astea. RGB. Jocuri de lumini. Am setat pe alb, că așa îmi place mie. Alb cu un bleu, așa. Este o carcasă micuță, finuță, cu gust, ce nu ocupă foarte mult spațiu. Suportă EMATX, plăci de bază EMATX. Datorită plăcii de bază, acum are și antena aia, coada aia de rechin sus. Are și Wi-Fi placa de bază. Eu zic că a ieșit ok per total. Dacă v-a plăcut videoul, nu uitați să vă abonați, să dați un like,
Lăsați în comentarii părerile voastre și până data viitoare, salut!